Slatina este orașul cu cea mai mare fabrică de aluminiu din Europa Centrală și de Est și cu una dintre cele mai moderne fabrici de cauciucuri din regiune. Însă nu are o șosea de centură, așa că oricine merge din București spre Oltenia sau Banat trece prin centrul orașului, inclusiv traficul greu. Pentru cel mai mic oraș reședință de județ din Oltenia, traficul din Slatina e surprinzător de aglomerat. Explicația, în lipsa unei șosele de centură, mari angajatori Alro și fabrica de anvelope Pirelli sunt obligați să folosească străzile orașului. Alro, cea mai mare companie producătoare de aluminiu din Europa de Est, a cerut deja o infrastructură pe măsura taxelor plătite la bugetul local. Centura ocolitoare ne-ar ajuta foarte mult, dar dacă nu avem, circulăm pe ce avem, asta e. Majoritatea autovehiculelor care tranzitează orașul preferă această arteră, deoarece duce direct către podul Olt și de aici afară din oraș. Promisiunile privind mult doritul drum ocolitor nu au lipsit din nicio campanie electorală. Cel mai aproape de realizare a apărut când fostul primar Darius Vâlcov a devenit ministru de finanțe. Între timp, acesta e judecat în 2 dosare de corupție, iar aceeași promisiune vine de la alți miniștri. Înainte să vorbim de autostradă Craiova-Pitești, care este un proiect pe termen lung și care probabil se va face, haideți să vorbim de centură Slatina, centură Balș, lucruri care vor fluidiza traficul și care vor ajuta foarte mult. Costurile construirii centurii ocolitoare a Slatinei nu au fost estimate deocamdată. Nici măcar studiul de fezabilitate, prima etapă a unui astfel de proiect, nu a fost demarat. Cu 2 săptămâni înainte de 11 aprilie, data de la care se pot depune candidaturile, sunt 5 pretendenți la funcția de primar de Slatina. Emil Moț din partea PSD, liberalul Marius Bălașa, Cristian Bircea de la ALDE, Cosmin Florescu, candidat PMP și independentul Valeriu Matei. Primii 2 creditați în sondaje cu cele mai mari șanse sunt acum în studioul Digi24 Craiova. Emil Moț are 35 de ani, este de profesie avocat, a fost manager de proiect în Ministerele Educației și Muncii, a condus Direcția pentru Protecția Copilului Olt și Garda de Mediu Olt, a fost secretar de stat în Ministerul Mediului, iar din 2012 este deputat PSD. Marius Bălașa are 42 de ani, este profesor de sport, a fost director al liceului cu program sportiv din Slatina, inspector școlar general în județul Olt și consilier în Ministerul Educației. Bună ziua, domnilor, și bine ați venit la Digi24. Prima întrebare, ați văzut acea șosea de centură care lipsește orașului. Ce poate face primarul, ce poate face viitorul primar pentru acest deziderat al oamenilor? Bună ziua! Bună ziua! Pot să încep eu? Vă rog. Ar trebui să facem și un scurt istoric la ceea ce înseamnă centura orașului nostru și încercările noastre de a aduce această centură, de a o face viabilă, de a o construi practic. În 2013 și în 2014, în Parlamentul României, alături de colegii mei deputații de la Olt și senatorii de la Olt, am reușit să prindem 2 amendamente în 2013 și apoi în 2014 la bugetul național, prin care am adus să zic 195 de miliarde vechi, adică 19 milioane de lei la CNADNR pentru centura Slatinei. Din păcate, acești bani nu au fost folosiți de CNADNR și, cum spunea și dumneavoastră mai devreme, ce s-a întâmplat cu acele nici fonduri? măcar studiul de fezabilitate nu s-a făcut. Ce s-a întâmplat cu acele Acești bani au rămas la CNADNR și nu au fost cheltuiți. Odată, să zic, cu... Atunci era un guvern PSD, dacă PSD, nu mă da. înșel. Și? Nu existau destui bani pentru în demararea proiectului. Noi am încercat să întâi de toate să facem un studiu de fezabilitate ca să vedem mai apoi cam la ce sumă s-ar ridica o centură ocolitoare a Slatinei. Asta a fost în primă fază, iar odată cu plecarea domnului Victor Ponta, cel puțin noi parlamentarii de Olt am rămas fără acea speranță că centura Slatinei se va putea face. Din punct de vedere al primarului sau al primăriei, al autorității locale, eu spun că este imposibil să construim din banii primăriei și din bugetul primăriei o centură ocolitoare. Gândiți-vă că noi suntem un oraș care se află exact pe malul Oltului. O centură ocolitoare înseamnă neapărat un nou pod peste râul Olt.
Pentru că nu există altă variantă decât un nou pod peste râul Nu Olt. ar putea ieși undeva înainte de pod? Noi abia am trecut pe acolo când am venit de la București. Ați văzut, podul de pe râul Olt este un pod cu 2 benzi, este un pod foarte vechi, la care deja se lucrează, este în reabilitare, ar trebui să se termine într-o lună reabilitarea podului, este al CNADNR podul Olt și așa ar trebui să fie și centura ocolitoare a Slatinei a CNADNR-ului. Domnule Bălașa, nu credeți că primăria ar putea să forțeze într-un fel acest lucru? Nu știu, mă gândesc personal la introducerea unei taxe pentru traficul greu. Cred că atunci ar declanșa așa o avalanșă până s-ar ajunge la începutul construcției. În primul rând, vă mulțumesc pentru invitație. În al doilea rând, deși o să încerc să fiu foarte civilizat și tonul și dialogul meu, mă bucur că ați dat cuvântul înainte colegului meu pentru a evidenția că de fapt nu au făcut nimic în cei 4 ani de mandat. Ce ați putea face? Primăria Slatina nu că nu poate, cum s-a exprimat tot la fel colegul meu, că este imposibil. Nu are reglementări legale de a construi o centură a Slatinei, având în vedere că o centură a Slatinei depășește la un moment dat și granița Slatinei. Nu are pârghile legale de a finanța o centură a Slatinei și imposibilitatea financiară, pe de altă parte. Ce poate să facă primarul Slatinei? Poate să aibă o colaborare foarte bună cu instituțiile centrale, respectiv cu guvernul, și să pună presiune primarul, partidul din care face parte și parlamentarii care vor ieși pe Slatina, că vorbim de deputat, că vorbim de senator, va trebui presiune pusă pe acești oameni pentru a se lupta și a se finanța o astfel de centură ocolitoare. Primăria Slatina nu are cum să intervină pe centura ocolitoare a Slatinei. În schimb, parlamentarii da. Din nefericire, mi s-a promis de către parlamentarii de Slatina, respectiv și de domnul Moț prezent în studio, nu s-a făcut mare lucru, scuzele sunt multe, din nefericire. Dar asta ar fi o discuție, pentru că face legătura între Pitești, Craiova, vestul țării, respectiv capitală, dar vorbim și de drumurile din Slatina, care sunt la fel de dărâmate, și vorbim de investitorii din Slatina. Chiar dimineața primam un mesaj de la un prieten, îmi vorbea de strada depozitelor, o stradă care găzduiește într-un fel sau altul 50 de instituții, peste 500 de angajați, și care nu a fost reabilitată absolut niciodată. Deci în este impracticabil. Cuvinte, vă rog, care ar fi prima problemă de care v-ați ocupa dacă ați fi ales primar? Problemele în Slatina sunt atât de multe acum. Ce ați face primul lucru? De ce v-ați ocupa? Sunt atât de multe acum, stând de vorbă cu cetățenii. Chiar platforma mea electorală este construită cumva pe 2 componente. Proiectele pentru Slatina și problemele stringente. Așa i-am întrebat și pe alegătorii dumneavoastră. Care este primul lucru de care ar trebui să se ocupe noul primar? Primul lucru de care se plâng slătinenii sunt locurile de muncă. Primul lucru de care se plâng. Domnule Moț, prima problemă de care v-ați ocupa, tot așa, în 2 cuvinte. Ca să continui ideea colegului meu de platou, domnul Andrei, dacă era să zic, scuze, domnul Marius Bălașa, locurile de muncă, într-adevăr, sunt o problemă la Slatina. Dar ok, nu, răspunsul a fost scurt și din partea domnului Bălașa și din partea dumneavoastră. Vorbim despre soluții după ce vedem ce au răspuns cei cărora le cereți votul la aceeași întrebare. Care este prima problemă de care ar trebui să se ocupe noul primar? Ne lipsesc străzi asfaltate, ne lipsește o centură a orașului, ne lipsește un pod civilizat. Sunt drumuri distruse, drumuri pe care ne facem praf mașinile zilnic. Pe toți ne afectează starea drumurilor în momentul de față. Traficul este intens și mai ales și noaptea și ziua, deci mașinile astea mari fac o gălăgie fantastică. Pe fiecare an repar tavanele, casa mi-a crăpat, am pus faianță, mi-a fugit faianța. Străzile neasfaltate corespunzător și mizeria. Așadar, oamenii se plâng de drumuri, nu de locuri de muncă. Păi să vă spun de ce se plâng de drumuri acum. De pe 15 martie, Primăria Slatina a intrat în așa numitul program Curățenia de primăvară. Și Curățenia de primăvară vine la pachet cu reabilitarea străzilor și a drumurilor. Și la ora actuală, orașul Slatina, într-adevăr, este un șantier. Se lucrează pe foarte multe drumuri. Am văzut acolo la dumneavoastră că cineva se plângea de case care sunt afectate. Presupun că se referă doar la străzile
care, să zic, la ora actuală fac parte din așa zisa centura Slatinei, adică Piteștiu, Oituzu și Ionașcu, strada Ionașcu. Tot ce înseamnă intrarea dinspre Pitești și ieșirea spre Podul Olt. Acolo, într-adevăr, traficul greu afectează clădirile rezidențiale ale oamenilor. Însă strada Ionașcu a fost reabilitată anul trecut. Există strada Pitești și varianta Oituz, de unde era locuitorul orașului Slatina care se plângea, și să știți că aceste străzi, din păcate, există un studiu de fezabilitate la Primăria Slatina. Aceste străzi, ca să reabilităm tot ce înseamnă intrarea Pitești și ieșirea spre Craiova, se ridică undeva la 55 de milioane de lei. Și în condițiile un buget de 209 milioane de lei. Da, în jur de 200 de milioane. În condițiile în care, la ora actuală, tot ce înseamnă reabilitare se ridică undeva la 25 de milioane de lei. Și nu se pot folosi și fonduri europene? Ba da, se pot folosi fonduri europene. Însă, pe ghidul care a apărut pe POR, pe axa 4.1, acum, nu este un ghid definitiv, este doar în discuție cu OAT-urile de la Ministerul Dezvoltării. Pe POR, din păcate, intră decât străzile, să zic, cu o componentă socială, adică și la noi în Slatina... Adică nu cele magistrale. Nu magistralele, și la noi în Slatina sunt câteva zone care s-ar încadra pe actuala variantă în de toate ghid, orașele din România. da, și pe mobilitate și pe reducerea de emisii de carbon, iar la fel câteva zone din Slatina, nu această magistrală. Din păcate, iar la fel ghidul se, să zic, se duce către extinderea străzilor care nu sunt asfaltate și nu către reabilitare. Ok, trebuie să vă întreb, pentru că timpul este foarte scurt și nu avem timp de astfel de răspunsuri lungi. V-aș întreba altceva. În ultimii 4 ani au fost 4 primari acolo, 2 aleși, 2 interimari. Cum simte un cetățean de acolo o astfel de situație după 2 primari care au stat împreună, dacă nu mă înșel, undeva la 16 ani, au fost în 4 ani 4 primari. S-a simțit? În primul rând aș face o corecție. Bugetul Slatinei este de 2000 de miliarde. Problema este că 800 și ceva din eu vorbeam în lei noi. În lei noi, 800 și ceva de mii sunt de fapt destinați învățământului. Respectiv 1200 rămân. Bun. Da, Slatina, din nefericire, a trăit în ultimii ani scandaluri de corupție la nivel de administrație publică locală. De aceea, cred că slătinenii în momentul acesta se vor gândi de 10 ori mai bine la alegerile locale din 2016. Nu cred ca un slătinean să mai riște, să lase Slatina să alunece în acest abis al corupției în care s-a afundat în ultimii ani de zile. De aceea, unul din obiectivele mele importante în acest mandat va fi să recâștig încrederea cetățenilor în instituția primarului și Consiliul Local, care va fi aici greu de menționez recâștigat. faptul că ultimul primar ales la alegeri nu parțiale, ci acelea din 2012, era reprezentantul USL, deci PSD plus PNL. Vorbind despre propria în persoană, am intrat în PNL în 2013, septembrie, exact când PNL-ul a ieșit de la guvernare. Motiv pentru care și dacă aș fi fost atunci în PNL, din nefericire pentru ei, era tot în PSD. Un primar, al doilea primar, cum spuneați, nici Consiliul Județean nu este scăpat de scenarii de dosare penale. Sunt dosare, nu scenarii. Absolut. Da. Absolut. Și nu cred că Slătineanul să se mai riște acum. Vă spuneam că unul din obiectivele mele importante în acest mandat va fi recâștigarea încrederii cetățeanului în instituția primarului și în Consiliul Local. Încredere care poate fi cumva tradusă în bunăstarea cetățeanului, într-un act administrativ transparent, foarte important, pentru că sunt ani de zile de când cetățeanul din Slatina nu mai știe ce se întâmplă în Slatina. Slatina este amanetată pe 30 de ani prin diverse contracte de concesionare, pe sute de milioane. Da, e vorba de spații verzi, de parcări, nu de multe contracte de genul ăsta. Vedem dosarele de corupție care sunt prezentate de dumneavoastră la televizor și ne întrebăm ca slătineni dacă nu ar fi existat acele, până la urmă rămâne de dovedit, șpăgi sau contracte păguboase pentru Slatina, nu s-ar fi putut reabilita
50 de străzi până acum, să se construiască 5 blocuri pentru tineri căsătoriți. S-ar fi putut face foarte multe cu acești bani. Din nefericire, cetățeanul este cumva lăsat în urmă. Administrația publică locală până acum, PSD, a făcut doar ce a vrut și cred că cetățeanul va ști în iunie 2016 ce trebuie să facă. Avem probleme și pe partea medicală. În Slatina am văzut ce s-a întâmplat recent la Spitalul Județean de acolo. Ce se poate face? Pe partea medicală, din punctul de vedere al primăriei, că pentru asta suntem aici. Sigur. Din păcate, spitalul, de fapt nu din păcate, Spitalul Județean de Urgență Slatina este al Consiliului Județean. Dar primăria Slatina a lucrat întotdeauna foarte bine cu Consiliul Județean prin parteneriate. Vreau să vă spun că acest Spital Județean al Slatinei a suferit câteva schimbări și, din punctul meu de vedere, schimbări în bine. Adică s-a extins UPU. Este normal o evoluție, vă întrerup din nou, pentru că este normal o evoluție în orice domeniu. Țara merge înainte, depinde cât de repede merge și depinde cum reușim să o facem să meargă mai repede. Puteți lua la nivel de primărie măsuri pentru a avea un personal medical mai bun, să aibă de ce să vină în Slatina un medic din alt oraș? La nivel de primărie nu putem să facem lucrul ăsta, pentru că v-am spus și mai devreme, este al Consiliului Județean Spitalul, dar în același timp... Există facilități cum au fost într-un oraș de Muntensinea sau într-un Mășel? Li s-au oferit locuințe medicilor pentru a rămâne prin parteneriate cu Consiliul Județean și cu Ministerul Sănătății putem să facem aceste lucruri. Una dintre punctele mele sau unul dintre prioritățile mele pe care îl spun tot timpul când mă întâlnesc cu locuitorii orașului nostru este reabilitarea blocului central al Spitalului Județean de Urgență. Acest lucru tot la fel, tot printr-un parteneriat cu Ministerul și cu Consiliul Județean. Au existat mai multe variante. De ce nu ar fi un spital municipal pentru Slatina? Și am spus în felul următor, un spital municipal pentru Slatina ar înghiți bugetul Slatinei pe următorii 6 ani de zile. Așa că mai bine investim în ceva ce avem, pentru că Spitalul Județean Slatina deservește în mare parte locuitorii orașului nostru. Asta este viziunea mea pentru ceea ce înseamnă spitalul de la Slatina. Domnule Borașa? Dacă îmi dați voie, până acum nimic, pentru că numai de curând, Curtea de Conturi a spus că primăria Slatina nu poate să investească în Spitalul Județean. Îmi pare rău pentru colegul meu că rămâne fără proiect pe partea de sănătate. Viziunea mea și planul meu pentru ceea ce privește sistemul sanitar în Slatina, înființarea unui centru medico-social cu 75 de paturi pentru început, putând fi dezvoltat după aceea pe fonduri europene, destinat persoanelor suferind de boli cronice. Astfel, rezolvând două probleme. Pe de o parte, lista de așteptare a acestor persoane suferinde, pe de altă parte degrevăm Spitalul Județean de paturi, respectiv, de ce nu, de secție. Și astfel rezolvăm o mare problemă. Un alt proiect pe partea de sănătate ține de asistenți comunitari la domiciliu, care pot fi angajați în cadrul primăriei. Primăria Slatina având în acest moment un singur asistent comunitar pentru îngrijire la domiciliu sau într-un parteneriat cu fundații care oferă aceste servicii. Da? Aceste servicii sunt decontate de statul român, oamenii pot beneficia de aceste servicii și trebuie să beneficieze. Primăria are pârghile necesare să facă acest lucru. Peste câteva minute îi vom provoca pe candidații prezenți în studio să răspundă unui chestionar nu tocmai comod. Vedem întrebările și răspunsurile după o scurtă pauză. Este momentul chestionarului adresat tuturor candidaților din toate reședințele de județ. Să începem cu dumneavoastră, domnule Emil Moț, de la Partidul Social Democrat. Prima întrebare, aveți dosar la DNA? Primul răspuns, nu. Dacă veți fi ales primar și veți fi anchetat de procurorii anticorupție, ce veți face? Dacă m-aș ști vinovat, mi-aș da demisia. A treia întrebare, din câte partide ați făcut parte? 2 partide. Care? PNL și PSD. Mulțumesc pentru răspunsuri. Domnule Marius Bălașa, reprezentantul PNL, prima întrebare, aveți dosar la DNA? Nu. Dacă, Doamne ferește, și în cazul dumneavoastră veți fi anchetat de procurorii anticorupție ca primar, ce veți face? Imediat? Da. Din câte partide ați făcut parte? 2, PDL, 2006-2010 și 2013 prezent în PNL.
Mulțumesc pentru răspunsuri. Așa cum am spus, sunt întrebări adresate candidaților la toate cele 40 de primării din municipiile reședință de județ din toată țara. Să mai avem 2 minute la dispoziție pentru a vorbi despre prioritățile pe care le aveți pentru orașul pe care vreți să-l conduceți. Acum începem cu dumneavoastră. 1 minut. Da, am proiecte pe educație, construire de noi locuri în grădinițe și creșe, proiecte pe sănătate, proiecte pe sport, dar și probleme stringente, cum sunt locurile de muncă, 2000 de locuri de muncă, vorbim de străzile din Slatina. 2000 de locuri de muncă în ce domenii? În orice domenii, prin proiectele pe care le am și care pot aduce, cum vă dădeam exemplu puțin mai devreme de Centrul Medico-Social, avem școală post-sanitară în Slatina, scoate pe bandă rulantă de ani de zile asistenți sanitari și prin aceste proiecte și alte proiecte, din nefericire nu am timp să le expun pe toate, dar și prin atragerea de investitori în Slatina, dezvoltarea parcului industrial, se pot crea 2000 de locuri de muncă. Facilități către investitorii din Slatina pe care le putem Tot un minut pentru promisiunile finale. Deci chiar îmi pare bine, colegul meu de platou tocmai spunea de 2000 de locuri de muncă. De 2000 de locuri de muncă, eu spun de prin luna noiembrie, când mi-am anunțat candidatura la primăria Slatina, iar despre parcul industrial, mă bucur că ați adus aminte. În 2013, împreună cu colegii de la OLT, am modificat legea parcurilor industriale și am înființat la Slatina un parc industrial pe 32 de hectare. Acum jumătate este în proprietatea unei firme. Nu știu dacă am voie să dau numele. Nu. Primăria Slatina este la stadiu de aducere a utilităților, iar firma respectivă s-a angajat să construiască acolo, să-și extindă fabrica și să aibă 400 de noi locuri de muncă pe jumătate din teren. Mai sunt 17 hectare cu foarte multe... Nu mai sunt nici măcar 17 secunde. Vă mulțumesc pentru prezența în studio astăzi la Digi24. Mâine vom cunoaște pe cei care vor să ocupe fotoliul de primar în Râmnicu Vâlcea. 2 dintre foștii primari au fost condamnați pentru corupție, iar unul dintre ei ar putea candida din nou. Acum la Digi24 urmează jurnalul orei 18.